Uite, am făcut un cont de test ca să fac filmulețe de prezentare și am întâmpinat niște probleme. O să-ți arăt acum ca să-ți faci o idee. În primul rând la facturi, în momentul în care am o factură și dau să o trimit pe e-mail. Apropo, vezi, poți să faci mesajul ăsta să fie în site, JavaScript mesaj, să nu mai deschid o pagină nouă. Îmi apare factura și mă apare cu mesajul note de credit, adică factura anulată. În loc ca această factură să fie factură, scris aici îmi apare not de credit. Așa, asta ar fi una. O altă chestie, în momentul în care fac un deviz, în primul rând, când dau să fac devizul, aici mă lasă să trec nota, dar la obiect nu mi-l ia. Deci, efectiv, salvez, iar în momentul în care dau să o revăd, nu mi-a luat-o. Și apare o problemă în momentul în care vreau să afișez devizul. El mă apare pe două pagini, după cum vezi și aici. Nu mă apare jos semnăturile, nu mă apar conturile. Dacă mă duc pe pagina a doua, nu mă apare. Iar jos de tot, la fel, nu mă... Ba da, aici apare. Aici e problema. Îl face pe două pagini și după cum vezi am doar un câmp adăugat. Am mai găsit o problemă în momentul în care trebuie să mă loghez cu celălalt. Să zicem cu Stelian. În momentul în care accesez zona de articole și mă duc la ultima pagină, automat îmi dă o eroare, îmi generează o eroare. Să vezi tu despre ce e vorba. În schimb, dacă mă duc pe butoanele pe celelalte, e ok, nu mai îmi dă eroarea respectivă. Și am mai văzut ceva, da, mai sunt anumite chestii pe care eventual o să-ți fac un mesaj tot așa în PDF specificat fiecare punct. Sunt anumite chestii care nu apar în traducere. O să arăt așa în mare. Telefon, subiect, mesaj, trimite. Astea nu apar. Și la fel acest mesaj trebuie cumva făcut în 3 limbi, să se poată specifica. Așa. Restul rămâne să-ți trimit, să-ți fac un PDF cu toate punctele care nu apar, care trebuie să le faci. Dar cel mai important este factura, ca să poți să prezint deja la client. Factura în momentul în care o trimit pe e-mail să nu mă apară ca și notă de credit și la fel devizul, să pot să fac un deviz fără să mi-l trimită pe două pagini și, mă rog, să fie standard. În rest am văzut că ai făcut și condițiile și tot e ok. Te-am salutat.